Care este randamentul mediu a recuperatoarelor prana? Recuperatoarele prana au un randament maxim de 96%. Eu personal acasă am atins mai de multe ori acest randament, dar nu este un randament pe care poți să-l obții permanent pe toată perioada de funcționare a recuperatorului, din cauza că există și alți factori care influențează randamentul de recuperare, cum ar fi presiunea atmosferică a aerului din încăpere și cea de afară, umiditatea aerului, diferențele de umiditate, componența chimică a aerului. Toți acești factori o să influențeze nivelul de recuperare a aerului din încăpere. Randamentul de recuperare în sine nu se schimbă, însă dacă deschidem un geam sau deschidem hota sau pornim un ventilator de la baie, automat în încăpere o să se creeze o depresiune și aerul de afară o să intre mai mult în încăpere față de cel care o să iasă din încăpere și în felul ăsta o să scadă randamentul de recuperare a căldurii. De asemenea, există situații când nivelul de umiditate este mai mare afară și atunci este nevoie de mai multă energie ca să încălzească aerul care intră de afară în încăpere. Tot acești parametri o să influențeze randamentul de recuperare a căldurii. Practic, în mod real, în condiții casnice, un recuperator de căldură o să aibă un randament mediu de recuperare a căldurii între 80 și 85%. Ceea ce este minunat. Asta înseamnă că dacă afară o să avem 0 grade și în casă avem 24 de grade, o să ne aducă recuperatorul de căldură aerul de la 0 grade undeva la 21-22 de grade în casă. Iar dacă temperaturile de afară sunt și mai joase, de exemplu minus 20 de grade, deși se întâmplă foarte rar, asta înseamnă că aerul care o să ajungă în casă o să ajungă undeva la 16 grade. Iar pentru asta avem și funcția de preîncălzire, care în momentul în care este pornită, o să vă mai adauge suplimentar 3-4 grade la aerul care vine de afară în încăpere. În concluzie, în momentul în care cumpărați un recuperator de căldură, să nu vă așteptați că o să vă aducă exact temperatura din casă înapoi în casă. Totdeauna o să vă aducă o temperatură un pic mai joasă pe timp de iarnă și o temperatură un pic mai ridicată pe timp de vară, dar toată cealaltă parte o să fie cei ce salvați, cei ce economisiți comparativ cu un geam deschis. Însă pe lângă recuperare de căldură o să mai aveți și aer proaspăt în încăpere, o să vă se elimine aerul viciat, umiditatea din încăpere și multe alte beneficii pentru sănătatea voastră și a familiei voastre. Cam atât am vrut să vă spun despre acest subiect. Dacă aveți alte întrebări, vă rog să-mi lăsați mai jos în comentarii și vă promit că o să vă răspund la toate. Și sigur apăsați butonul de subscribe pentru că o să venim cu multe alte informații care să vă ajute pe voi să luați cea mai bună decizie de ventilație pentru casa voastră.